Plăcintă cu dovleac, o rețetă foarte veche. Se curăță de coajă și de semințe un dovleac de 1 kg, 1 kg 200 și se dă prin răzătoarea mică. Se adaugă 250 de grame de zahăr, o linguriță de scorțișoară, 50 de grame de pesmet. Se amestecă bine și se lasă la scurs într-o strecurătoare. Sucul nu se aruncă, este foarte bun cu apă minerală. Aluatul se face din 800 de grame de făină, 10-12 grame de drojdie, o jumătate de linguriță de sare, 150 de ml de ulei, 100 de apă, 50 de oțet, 100 de ml de lapte, 2 ouă și după ce se amestecă puțin și o lingură de esență de vanilie. Se amestecă până la omogenizare. Aluatul seamănă cu aluatul frage, dar dacă vi se pare prea tare, mai adăugați puțin lapte. Se acoperă și se lasă la crescut pentru 20-30 de minute. Se frământă 1 minut-2 și se lasă la crescut încă 10 minute. Se împarte aluatul în 4 și fiecare parte se întinde în foaie de lungimea tăvii. Se adaugă umplutura având grijă să punem ceva mai mult pe mijlocul foii și se rulează. Sulurile obținute se pot coace ca atare, unse cu gălbănuș de ou amestecat cu puțină apă, dar eu prefer întotdeauna să fac monoporții, așa că tai sulul și îl pun la copt în forme de brioșe sau în formă de brownie. După 30 de minute le mai ung o dată cu gălbenuș și le presar cu zahăr tos. Le mai las în cuptor 10-15 minute. Temperatură 180 de grade. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!